un Kevin și cu voi astăzi să ne jucăm Minecraft. Deci salutare! Voi ce faceți? Astăzi o să ne jucăm Minecraft. Îmi place lucrul acesta. Dar tot am să strângem lemn. Acum am scos le-am scos. Sunt pe creativ. Uite, acum nu mai e niciun sens, dar o să fac să apară unul. Voi dacă acum apăsați pe butonul de like, o să apară acolo un chest. Așa că ce așteptați? Nu uitați să like în 3, 2, 1 și... Trei, doi, unu și... Ia, hai să vedem. Toporul este aici. Dar parcă aș mai vrea o sabie, așa că... 1, 2, 3 și... Ia. Așa. Acum pe survival. Hai să vedem. 3, 2, 1 și... Așa. Hai să revenim. Am revenit. Hai să spargem. Deci neapărat să strângem iar un stick. E tot același topor, dar numai că nu era în chest înainte. Nu era chestul și de... Da, trebuie să-mi dau și niște blocuri de quartz din nou. Hai să vedem. Să iau niște blocuri de quartz. 3, 2, 1. Gata, băieți, cu blocurile. Le-am luat. Se spune magie. Așa. Să luăm blocurile de lemn. Îmi plac lemnurile. Că nu vine vorba de survival, să strângem și noi niște lemn. Să punem așa. Vă întrebați de ce e de diamond, ca să sparg mai ușor. Cred că clipul ăsta o să apare peste vreo oră. Hai să mai spargem și noi, să mai punem niște blocuri, că nimeni nu ne ia blocurile, că sunt pe single player. Mă rog că nu era full damage. Am o grămadă de blocuri, deci nu mor. Adică, dar oricum n-am cum să mor. O să iau orice, pot să mă pun și în lavă, că nu o să mor. Hai să vedem, să ne apară și un pickaxe. 3, 2, 1 și... Așa. Să luăm blocurile. Deci fixul am de quartz. Revin când strâng 30. Am strâns 30. Mai trebuie încă 34, cred că. Trebuie să facem și concurs de minat după, dar nu cu pickaxe-ul ăsta. Ia să scot și blocurile de quartz. O să mă dau pe creativ când termin stack-ul. Am să mă dau și pe creativ ca să arunc, cum se cheamă, blocurile de quartz. Am și noi ăla de lemn. Hai să ne mai folosim de bloc. Vă dau bucăți de lemn. Îți bune, îmi plac. O avea dor de survival. E sincer, chiar da. Că am mai făcut un episod. Dacă vreți puteți să-l veniți, asta este partea a doua. Cred că așa o să se cheme videoclipul. Partea a doua.
minatul de... Partea a doua, minatul de lemn. Cred că așa o să se cheme. Da, am uitat să vă zic, nu uitați să rupeți butonașul de like și de share, subscribe, plus conțopel, să vă dea notificări mereu când postez un videoclip nou, nu știu, de survival, de creativ, de comment blocuri. Poate partea 5, cine știe, sau partea 4, am uitat. Deci mai trebuie să postez încă 2 episoade. Da, dacă vă uitați la notiv, nu uitați să vă abonați dacă nu sunteți și la notiv. Sau la Ovița Țanu, Ovidiu 7000, Ovidiu 700 și la Isilent și Andrei 2010. Aș vrea să vă abonați și la ei 2, la ei 4 și la mine. Hai că mai am foarte puțin, încă 2 lemne mai am nevoie. Bine, stai că noi am... Unde e lemnul? Unde e lemnul? Nu mai spăr de acolo. Nu se pune. Asta nu se pune. Trebuie să-l arunc. Asta nu se pune. Deci trebuie să scriem doar oak. Oak. Doar oak. Doar oak. Mai am nevoie. Hai de rog. Asta e oak. Oi, nici asta oak. Asta e oak, asta e oak. Zi măcar că e oak. Zi că e oak. Da, e oak. Bine, bă. Hai să testim și pe asta, că înainte avea șarne 6, asta are șarne 5. Uitați cesul de mai înainte, unde o să apară un pickaxe. Cred că... Hai să testăm. Hai să mă dau pe creativ. Mai întâi. Ok, mod 1. Ia să spawnez ceva. Spawn. Hai un spawn. Ia. Să punem un zombie. Sunt pe peaceful? Da, sunt pe peaceful. Easy. Survival. Ia. 2 hituri și gata. Să mă dau înapoi pe key mod 1. Hai să aruncăm astea. Hai să aruncăm și astea. Hai să aruncăm. Uitați un stick. Să aruncăm și quartz. Și asta, uitați, un stick. Am să punem pickaxe-ul. Stai să, de dragul meu, să dau un time set aici. Time set day. O să-l punem aici, da? Mărăm de aici 1, 2 și ia. Bine, bun. Acum pe Game on Survival 3, 2 și așa. Deci hai să mergem mai departe de casă, că oricum știu coordonatele sunt 128, 67 cu 221. Hai să nu mă bubuie. Stai să mă dau. Ok, mod 1. Gata. Ca să nu mă bubuie, am să mă duc mai departe să zbor. Așa. E bine aici. Hai să mă dau pe... Ok, mod să... Așa.
3, 2, 1 și... Dar hai să-mi dau și echivalent o lopată. Sau îmi iau singur, hai, 3, 2, 1 și... Așa, hai, să minăm în jos. Dar cred că are eficiență. Ce are? De eficiență 5 are. Mamă, dar rupe pickaxe-ul. Mă rup și astea. Hai că vreau să cad la stratul 11. Dar să hai mai jos la... Hai la... Hai că vreau să dau de cave-uri. Că vreau să dau... Gata un cave unde și diamante. Am să dau și un clear arunda după aia. Hai că la stratul 50. Mai am puțin și ajung la bedrock. Am ajuns aproape. Hai să mergem până în față. Nu, mă dau pe game mode 1, nu se poate. Game mode. Nu se poate. Să dau de cave-uri, frate. Ce puii mei se întâmplă? Ce puii mei se întâmplă? Îmi dau de un cave și sunt pe 1.19. M-am blocat. Hai să caut cave-uri. Aici e bine. Hai. Dar cred că am nevoie și niște torțe. Hai să iau niște torțe. Arunc restul și astea. Arunc toate minereurile. Torțe. Iau un stack. Arunc și asta. Game mode 0. Așa, hai să punem. E bine, e cu lumină. Hai să ne mai uităm așa frumos. 5, 7, 10. Hai să mergem să nu ne mai uităm. Pum, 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 joacă pum, ce joacă pum. Până pe diamantele frumoasele. Un diamant, nu mai multe. Diamant. Încă un diamant. Bine, bă. Deci 2 diamante. Am câștigat challenge-ul. Yay! Am câștigat challenge-ul. Bine. Am câștigat challenge-ul. Hai să ne teleportăm. 3, 2, 1 și... Bine, bă! Hai că mă duc acest episod. Eu sunt Kevin și hai să mergem pe creativ. 3, 2, 1 și... Hai să aruncăm să dau un... Sau de ce nu dau eu? Pa!